Salutare, guys! Astăzi o arăt baza mea. Cred că am ceva, câteva ceva. Cred că să vă fac acum. Astăzi să stăm, nu știu dacă o să stăm la admin până la 1 noaptea. Adică nu la admin, la taco. Ok, guys? Și încercă ca să stăm. De ce de nu merge? Stați, guys, un pic. Bine? Am și eu câteva. Să-i dați abonați la prietenul meu Nicolas. Căutați acolo Nicolas și o să vă apare. Uite, asta este Nicolas. Vedeți că o să vedeți că s-a băgat asta cu un porc. Se spune că la taco o să le dăie. Nu știu dacă o să le dăie, dar vedem atunci la taco. Nu l-am văzut privat, dar după ce văd prietenul meu. Hop. Pe ca să intru acum. Așa. Pentru pe ascuns. Ca să nu mă vadă, eu mereu intru când mi-a dat aia, pot să intru. Uite, sper să mă facă fața. Dar nu mă facă. Adică uitați ce vă fac. Am pus biblioteca. Am aici unde să facă aici cu bine. Așa îl vedem tot cu cineva. Alex. Interesul că telefonul ăsta e doar. Ce se întâmplă? Guys, se băga telefonul. Guys. Asta se
Gata, asta a fost și videoclipul. Vă pup, pa, pa! Sper ca să vă placă. Pa!